Bună tuturor! Sunt Elena de la Poartă-mă cu Flori și astăzi o să vă arăt și o să facem împreună ecoprinting și vopsire vegetală sau denumirea populară boitul cu buruieni. În primul rând avem nevoie de o plită electrică, un vas cu apă, apa care trebuie să dea în fiert și să ajungă la punctul de fierbere. Și avem pe masă pregătite florile de sezon și frunzele de sezon. Avem ceboțica cucului, avem câteva petale de lalele, avem păpădie, avem frunze de nuc. În momentul ăsta nu sunt ajunse la maturitate, dar e suficient pentru ce avem noi nevoie. Avem frunze de căpșune care ne ajută foarte mult și va ieși ceva foarte interesant. Aici avem crăițe care se găsesc în piață, în grădini încă nu am florit, e destul de rece. Aici avem niște pigment de sâmbură de caisă. Aici avem un pigment de sumac, adică oțetar. Aici avem câteva boabe de lemn câinesc. De obicei el se recoltează toamna, acum nu îl găsim. Și câteva petale de trandafir. E un arbust, trandafir se numește, e un arbust ornamental care e înflorit în perioada aceasta. Poartă-mă cu Flori a început în martie, în prima martie a pandemiei. Pur și simplu, uitându-mă pe geam, era primăvară, mă gândeam ce drăguț ar fi și ce interesant ar fi să pot să imprim sau să vopsesc textile naturale folosind metoda boitului cu buruieni. Într-adevăr, în acea perioadă, tehnicile erau destul de simple, adică se vopsea firul de lână sau de cânepă sau mătase naturală, nu țesătura în sine. Existau rețete, am colecție de cărți cu rețete specifice pentru a boi cu buruieni. Mi-aduc aminte de primul experiment, a fost foarte interesant, eram foarte entuziasmată și am căutat tot felul de tutoriale, am găsit persoane mai experimentate decât mine, de la care am luat lecții, am făcut cursuri. Pentru vopsirea vegetală avem nevoie neapărat și e un principiu la care țin foarte mult, doar de pânză naturală, adică de pânză de bumbachin, cânepă, mătase sau lână. În cazul de față noi avem o lână pe care am pregătit-o anterior pentru a se fixa culoarea. Am fiert-o în oțet cu apă, pentru că oțetul este un fixator și ajută foarte mult acest lucru. De asemenea, mai avem nevoie de un suport, un băț pe care să rulăm lâna. Lungimea lui se stabilește în funcție de diametrul pe care îl avem la vasul de vopsire. Vom avea nevoie și de folie de plastic și o să vă explic de ce pe parcurs. Un foarfec și ață. Ori cânepă, ori orice fel de ață care să ne ajute. Primul pas. Trebuie să tăiem bucata de pânză fix cât lungimea bățului, da? O sfârșiem. Cu cât e mai lungă, cu atât se lasă mai mult la fiert. Folia de celofan ajută foarte mult ca să nu intre apa 100% în țesătură, pentru că în momentul în care apa mi intră în țesătură îmi dispersează culorile și nu vor mai ieși formele frunzelor, petalelor și așa mai departe. Întotdeauna celofanul trebuie să fie puțin mai lat decât bucata de frunză. Următorul pas. Niciodată țesătura nu se pune uscată. Se va înmuia în apă, fie apă de la robinet, fie apă pe care o avem noi aici deja pregătită. Iar apoi se stoarce foarte bine, cât de bine putem noi. Întindem pânza foarte bine și acum așezăm.
Luăm așa, frunza de căpșună. Ea nu se așează așa, se așează cu fața frunzei pe fața puntei, da? Apoi luăm frunza de mur și le așezăm aleatoriu, adică patternul ne-l facem noi cum dorim. Putem să punem și puțin pigment ca să iasă mai interesant. Punem și niște fructe de lemn câinesc, petalele de creițe, ca să obținem o culoare, tot timpul așa se așează. Aici avem niște frunze de nuc, ele la maturitate iese un print foarte interesant, dar având în vedere că sezonul acum nu ne permite și le avem doar în formula asta, o să le așezăm așa și vor ieși foarte interesante. Avem ciuboțica cucului. În general, la florile cu tulpină e foarte interesant să le așezăm chiar așa, cu tot cu tulpină, pentru că ele vor ieși, în unele cazuri, forma completă. Avem și o păpădie care o folosim. Și petalele de la lea sunt foarte interesant de folosit. Nu va ieși un roșu aprins, dar vor fi câteva pete de culoare. Și mai am aici niște zambile care își vor păstra culoarea în ceea ce vom face noi. Și să punem puțin și oțetar, adică sumac. Acum a revenit un trend a ceea ce înseamnă sustenabilitate și a purta haine din țesături naturale. Și pe mine mă bucură lucrul acesta, pentru că oamenii au început să conștientizeze importanța lucrului bine făcut și importanța lucrului fără a polua mediul înconjurător. Aici am descoperit iarăși o comunitate în ceea ce privește coaserea iilor, se numește Șezătoarea din Borlești. Suntem o comunitate de fete începând de la 10 ani până la 65-70 de ani și sub îndrumarea prietenei mele, Dana Handaric, coasem ia tradițional, adică respectăm niște reguli care se foloseau la 1800, niște reguli sfinte, adică nu trecem peste regulile respective, folosim doar țesătură naturală și încercăm să readucem iarăși în atenție faptul că ea chiar reprezintă un tezaur național și nu mai trebuie considerată ca fiind ceva superficial. Următorul proces care este foarte important se numește rularea și începem să rulăm. Și când rulăm, cu mare grijă, nu ne grăbim, da? Trebuie să și presăm frunza sau petala în cazul nostru. Și mergem din aproape în aproape și rulăm cu grijă, mai tragem puțin de aici, tragem și puțin pânza. Pânza trebuie să fie foarte, foarte întinsă pentru a ieși o compoziție cât mai interesantă și pentru ca fiecare floare să se vadă individual. Și rulăm până la capăt. Ok. Începem din mijloc. Facem un nod și începem din mijloc și ne ducem în stânga sau în dreapta. Și tragem și mergem din aproape în aproape, adică mergem cu ața din aproape în aproape. Cât de strâns putem noi. Și capetele foarte important. Și apoi ne întoarcem. Sigilăm și capătul ăsta. Ideea care este? Celofanul ajută mult să nu intre apa în cantitate mare. Clar că prin aburire va mai intra apa prin diferite părți. Odată pregătită asta, apa fierbe, se dă în fiert și se lasă în funcție de
grosimea țesăturii de la o oră până la 2 ore. Și se pune deasupra. De preferat să avem o sită sau putem să renunțăm la sită și putem să o punem și așa. Și prin fierbere lăsăm 2 ore, după care o desfacem și o să vedem ce va ieși. Mă bucur foarte mult că am stârnit interesul comunității locale, comunității naționale, ca să spun așa, asupra a ceea ce fac eu cu Poartă-mă cu flori. Oamenii doresc să colaboreze, doresc să afle mai multe lucruri, doresc să participe la un atelier. Sunt fascinați de faptul că oțetarul, de exemplu, care este un condiment, poate fi folosit și în vopsirea vegetală, atât frunza cât și semințele propriu-zise. Sau că frunzele de mesteacăn pot fi folosite în vopsirea lânii, a firului de lână și așa mai departe. Paleta este foarte largă de plante și flori. Într-adevăr, sunt anumite categorii cu care se poate vopsi vegetal. Printre țesăturile naturale pe care le folosesc, pe primul loc se află lâna, mătasea naturală, inul și bumbacul. Și de ce am spus pe primul loc lâna? Lâna este o țesătură naturală din proteină animală, la fel ca și mătasea obținută din vierbi. Puterea de absorpție este mult mai mare. Este accesibilă, dar mă refer accesibilă când zic la firul de lână, adică firul de lână tors, prelucrat, manual sau mecanic și cu un confort termic foarte bun, adică poate fi purtat atât vara cât și iarna. Trec 2 ore, fierbe apa prin procesul de aburire, intră în țesătură și luăm bandalul pe care noi l-am pus și începem să-l desfacem. Aici o să ne cam chinuim pentru că e celofanul ăsta super vidat aici. Și se derulează din aproape în aproape. Ok. Și acum începem să derulăm de ce ești aici. Și cam asta e. Asta e frunza de nuc. Asta e tot nuc. Aici e de căpșună, cât a ieșit. Și astea sunt zambilele. Eventual și scuturăm și se lasă la uscat. La uscat, în vânt, nu în soare puternic. Odată ce s-a uscat pânza, se spală cu apă rece și săpun de casă. De evitat săpunurile cu pH-ul ridicat, adică de căutat un săpun al cărui pH să se apropie de 0 și sub un jet de apă rece se clătește și ea va ieși și culoarea din țesătură, dar va fi mult mai curată, se va clăti foarte bine.